pentru că nu sunteți compatibili. Nu. Da? Nu, el nu merită una ca mine. Sunt sigur de asta. Asta e o altă treabă. Nu merită una. Dar mâine eu chem preotul și știu ce am de făcut cu el. Da. Pentru că nu e în regulă pentru mine. E nebun. Normal că E preotul. nebun. Știi ce ai de făcut cu mine sau cu preotul? Că n-am înțeles. Nu, cu tine. Cu tine trebuie să mergi să scoată că tu ai pădea voluntinii, Florin. La oră de asta l-am luat. de la De la ea. Îmi spune că e prieten cu preotul. Sau că dumneavoastră sunteți prietenă cu preotul. Păi și eu mă duc la biserică. Ce treabă are preotul cu... Mai mult decât așa prieteni. Măi, femeie, măi, îți dai seama ce vorbește ei după nebunul ăsta. Ăsta e nebun, bate-l de-l dracu. Măi, deci nu mai am nici forță. Spune, mami, să nu mai mă dea dracu mamii mele. Taci! Că așa meriți. Lasă-te de. Pentru că așa meriți. Da? Auzi? La ceea ce faci, Asta e Florin. parașută, mamă. E problema ei, nu mă interesează. E mama ei, familia ei, nu mă interesează pe mine ce e ea, da? Nu i-am spus niciodată nemernicului ăstuia că ăștia își bate joc de mine. A plecat și m-a lăsat însărcinat de prea al dracu să fie. Am ajuns să fac prostituție pe aici pentru un milog. Bate-l prea al dracu, că eu de eram acolo l-omoram. Ce zici, mă? Ce zici? Ce zice fata asta? Păi întreabă pe ce zice că nu recunosc așa ceva. Așa a zis că nu recunoaște nici copilul. De ce ai luat banii femeii dacă... Păi eu. Că așa minte. Îmi cere numai bani. Eu nu cresc copiii singură, eu îi pun la ușă. La mine tu să vii cu copiii, fai față. La el fie al dracu să fie. Da, bă. El de aici nu se mai stea la mine, te duci la ușă la el, la casa lui. A spus că are casă. Da, are, normal că are. Să duci la casa lui acolo, la mine, de mâine încolo nu mai stă la mine. Am ajuns să fac atâtea nenorociri pentru el, ex-gro cu dracu, la poliție cu el. Oi, fă, fată, dar ție de ce ți-a plăcut să stai cu el? Așa, mami, așa. Eu la mult n-am pus să mă las însărcinată. Păi ți-a plăcut, maică? Dar nu să rămân însărcinată. Ai? Dar nu să rămân însărcinată. Păi da, dacă ai băgat-o de multe ori, normal că ai făcut-o. Bravo, mami. O dată, gata. Asta vrea Da, să dacă ai băgat-o de mai multe ori, normal că ai rămas însărcinat. Problema este că și eu i-am băgat-o lui și n-a rămas. Ce ai băgat, fată? Ce ți-a băgat, fată? Măi, ce dracu v-ați băgat, mă? Ce ai băgat, păi, fată, tu? Ce are și el în pantaloni am și eu. Ce femeie, ce omul? E om, femeie, ce fată? E parașută, mamă. E parașută. Dar ce ai băgat, măicuță? Păi eu te văd fată. Ai și pula, ai și piză. Exact. Sunt hemafroid. O lună de zile am și o lună de zile am Hemoproid? Ce e ăla, fată? Mă transform o dată pe lună. Și tu aveai curaj să vii la mine în casă hemopronul ăla? Hemafroid. Hemoproidul ăla vine la mine aici? Păi Florin a zis că da. Vezi ce înseamnă? Că aparența înșeală. Vezi? Vezi? Că aparența înșeală. Că a zis că îi place. Păi, fată, înțelege pentru totdeauna și toată lumea care o loverea pe băiatul ăsta. După moartea mea face el ce vrea. Deocamdată picioare nu mișcă un pai, fără să știu eu. Ai înțeles? Tu aici, prima dată mi s-a părut, tu erai o... Te-am apreciat încă, mai înțeles? Dar, când îmi spui mie de homopronul ăla, ce ai zis tu acolo, ce știu eu, nici nu știu ce înseamnă homopronul. Hemafroidul ăla. Că ai și așa, ai și așa. Padre, Fiul, Spiritul Sant. Padre, Fiul, Spiritul, eu n-am întâlnit în viața mea. Uite. Dar tu arăți frumos așa, fată.
A, nu, fată, că dacă arăt așa... Să fiu mă drept. Ieși de aici! Ieși de aici, ieși de aici, Florin. Ieși, futu-ți rasa, mă, cu cine vorbi? Ieși afară, ieși de aici în cameră. Dă-i drumul în cameră de aici. Ieși, mamă, ieși. Cu cine stai că m-a și speriat? M-a speriat. Ea avea păr de la artificial în cap? Nu, mamă. Păi ai văzut că e chiar, ce ai? Nu e adevărat. Uite că nu e adevărat. Ce ai văzut tu? Ce? Ce ai, mă, e eu? Am văzut chilie, măi. Nu, bă, mami. Uite, mamă. Ce am? Fă, fată, eu am vedenii, nu ora că e târziu. Am vedenii, ce dracu-i? Nu, eu am... Poate am văzut chelia la tine, fată. Am bretoni. Mă, dar voi mă credeți proastă pe mine, măi, oameni buni. Nu, Mă luați de proastă pe mine, măi? nu. Păi, de acum dacă ți-ai dat capul jos, ți-ai dat păr, ai păr artificial în cap, ce ai? Este păr natural 100%. Păi și eu de unde am venit chelia aia la mine aici? Hai, ce chelie? Ai? Ce chelie? Fată, ai dat ceva jos din cap, fată. Asta mi este de la breton. Ia mai fă o dată așa, fată. Ia uitați. Mă, ce am văzut, mă, băiete, am iluzii, nu știu, nu prea... Am o problemă cu părul la mine din cauza faptului că trebuie tot timpul așezat, nu înțeleg de ce nu-mi stă și nu am nicio soluție bună ca să-mi explic. Cred că ai făcut din greșeală și ai dat-o jos. Fă, fată, tu ai spune că am văzut persoane care... Nu mă interesează pe mine. Am văzut persoane care n-au păr în cap, că din cauza la vopsele, la alea a rămas chelioasă. Nu, este părul meu, doar că la mine este de... Uite, fruntea.